So they asked me to talk about learning styles. Mi s-a cerut să abordăm tema stilurilor de învățare. I'm going to just tell you a little bit about myself to make you understand why this is so important to me. O să vă zic câteva lucruri despre mine ca să înțelegeți de ce subiectul acesta este atât de important pentru mine. I not only homeschool our two children, but I have also spent the last 40 years teaching children in many different ways. Eu am făcut homeschooling cu doi copii ai noștri, dar în același timp am petrecut ultimii 40 de ani învățând copiii în diverse feluri sau contexte. I've worked at camps, Sunday school, midweek children's Christian education clubs, and teaching religion classes in the public school. Am lucrat în tabere, am predat în școala duminicală, într-un grup pentru copii la mijlocul săptămânii, am lucrat în cluburi de educație creștină, am predat religie creștină în diverse clase, în școli publice. I have used my learning style and many other learning styles in order to share Jesus with these children in different situations. Am folosit stilul meu de predare și alte stiluri pentru a putea să împărtășesc despre Domnul Iisus cu diversi copii, în diverse contexte și în diverse școli. Excellent. Excellent. Oh, next slide. So in Psalm 139, verses 13 and 14, it says, "For you created my innermost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made." În Psalmul 139, versetele 13 și 14, spun căci tu mi-ai întocmit rărunchii, m-ai țesut în pântecul mamei mele, îți mulțumesc că sunt o făptură atât de minunată, minunate sunt lucrările tale și sufletul meu știe foarte bine lucrul acesta. We are each unique. Fiecare dintre noi suntem ființe unice. And all people learn differently, and we have a preferred way of absorbing, processing, comprehending, and retaining information. Fiecare dintre noi suntem diferiți și avem un mod preferat de a absorbi, de a procesa, de a înțelege și de a reține informația. Next slide. Următorul slide, vă rog. The three most common learning styles are, as you can see on the, I don't know how many of you read English? Câți dintre voi puteți citi în engleză? Oh, a few of you. So, most common ones are visual, or the lookers. Cele mai comune stiluri de învățare sunt vizual, cei care privesc. So they're the best if they can see what they're learning. Ei procesează cel mai bine informația dacă văd, dacă au ceva vizual. Then there are the auditory learners. Apoi sunt auditori, cei care ascultă și înțeleg prin faptul că aud. Yeah, they learn best when they can hear it. Cel mai eficient pentru ei este când aud informația. Then there are the kinesthetic learners. Și apoi sunt kinestetici, cei care învață lucrând, mișcând. They like to move and touch and feel and interact with the information. Ei vor să se miște, să atingă, să interacționeze cu informația pe care trebuie să o asimileze. So I'm going to explain a little bit more about them, but as you can see, you learn and teach differently based on how you most take information in. Deci, o să intrăm în detaliu la fiecare dintre ele, dar până acum puteți vedea că fiecare persoană înțelege într-un mod diferit și atunci predarea ar trebui să fie în concordanță cu modul de învățare. Okay, next slide. So first we're going to talk about the visual learner. Să vorbim puțin despre cei care sunt învățători vizuali sau învață vizual. As we mentioned, they learn best by seeing the information. Ei învață cel mai bine prin a vedea informația care le este prezentată. They have a vivid imagination. Au o imaginație foarte vie, foarte puternică. They're detailed people. Observă foarte mult detalii. They'll have a huge reading vocabulary very young. Vor avea un vocabular pentru citit la o vârstă foarte mică, foarte tânără. They think in pictures. Ei gândesc de multe ori în imagini. But they're also easily distracted by visual stimulation. Dar sunt și foarte ușor de distras cu stimul vizual. How many of you think you're a visual learner? Câți dintre voi credeți că sunteți persoane vizuale care învață? Do you know that public schools teach to the visual learners?
Știați că școala publică se adresează celor vizuali? That wasn't all of us, was it? Deci nu toți dintre noi am ridicat mâna. Next slide. Următorul slide. So visual learners do well when they can see what they have to learn. Deci cei care sunt stilul ăsta de învățare vizuală se descurcă bine atunci când pot să vadă ceea ce li se predă. So they do best when they're taught with books and pictures. Ei învață bine atunci când sunt folosite cărți, imagini. They do better if they can see the word before they hear it. Se descurcă mai bine dacă văd prima oară cuvântul înainte să-l audă. They do well with flashcards, matching games, puzzles, videos, written directions. Se descurcă atunci când au cartonașe, jocuri din astea de memorie, de potrivit, când citesc cărți de cum să faci ceva, hărți, grafice, poze, direcțiuni sau instrucțiuni scrise. Next slide. Următorul slide. But these guys, these visual learners, they struggle with things like creative writing. Dar acest tip de învățare are probleme sau dificultăți când e vorba de a avea un scris creativ. Because they're more concrete kind of people. Pentru că de obicei le place informația concretă, nu creația. So they can't really understand beyond the literal meaning in a book or a story. De exemplu, nu le plac metaforele, nu văd dincolo de înțelesul literar principal într-o carte. Nu au imaginație foarte dezvoltată. Remember in mathematics when they would give you these story problems? Vă dați seama, vă aduceți aminte la matematică, câteodată ne dădeau anumite probleme dintr-o povestire, dintr-o întâmplare. And you had to figure out what the math equation was for it? Și trebuia să-ți dai seama care este ecuația matematică din povestea respectivă. They didn't do very good at that. Nu le plăcea chestia asta. And things like forming a hypothesis and then doing the test like scientific process is difficult for them. De exemplu, să formuleze o ipoteză și să o testeze după aia prin experimente. E o chestie care nu le prinde bine, nu le place, nu se descurcă așa bine. Our daughter was a visual learner. Fiica noastră, de exemplu, avea acest stil de învățare vizuală. She learned best when she could just read it. Ea a învățat cel mai bine dacă citea despre subiectul. When she was writing a test, she could actually picture the page of the textbook in her head and write the answer down. Când dădea un test, ea putea în mintea ei să vizualizeze manualul și pagina pe care se găsea informația și să se ducă acolo și apoi să scrie. So she excelled in academics. Așa că era foarte bună la școală pe chestia asta, că putea reda. Because our system is set up for visual learners. Pentru că sistemul nostru așa este conceput să răspundă cel mai bine nevoilor celor care au stil de învățare vizuală. When she went to college, the professor would be talking and she'd be reading the textbook. În timp ce era la facultate, profesorul vorbea în față, dar ea citea din manual ca să învețe. Because she didn't learn very well auditory. Pentru că auditiv pe ea nu ajuta și nu învăța prea bine, nu reținea. And after the first test, she knew exactly what the questions the professor was going to ask on the next test. Și după ce i s-a dat primul test și a văzut cum funcționează, la următorul test a știut exact care vor fi întrebările. Because it was straight out of the textbook. Pentru că erau chiar întrebările din manual. Așa că și-a citit întrebările în afară. Visual learners do well in our world. În lumea noastră, cei care au stilul ăsta de învățare se descurcă bine în lumea. Next slide. Următorul slide. So now we go to the auditory learners. And I'm sure you can figure that out by just the word, auditory. Acum vom vorbi despre stilul de învățare auditiv. Cei care ascultă, învață mai mult prin cum aud. These are your talkers. Ăștia sunt oameni care vreau să vorbească. They have to talk about everything. Trebuie să discute despre orice. And on and on and on. Și în continuu, fără oprire, trebuie să vorbească. They are really good at remembering songs and lyrics and poems and anything you memorize. Ei sunt foarte buni la a-și aduce aminte sunete, cântece, versurile, poeme, poezii, povești, orice e pe partea asta de memorare. Things like the multiplication table. If you can put it to a song, they'll know it instantly. Dacă iei, de exemplu, tabla înmulțirii, dacă o pui într-un cântec, o învață. Nu trebuie să aibă logică, trebuie să sune frumos.
They also love to sing and usually have beautiful voices in perfect pitch. Da, de obicei le place să cânte, au voci foarte frumoase și se descurcă cu instrumente. But when they learn to read, they don't comprehend as well if it's just visual. Dar atunci când învață să citească, nu înțeleg la fel de bine ca ceilalți dacă informația e prezentată doar vizual. They like to read out loud. Ei trebuie să citească cu voce tare. Yeah, so you will often find them like whispering it to themselves when they're supposed to be reading. De multe ori o să-i auzi că citesc șoptind, dar ei trebuie să audă cum sună. And they are easily distracted by noise. Și sunt ușor de distras de zgomot. So you're trying to get them to concentrate on something, and if somebody else is doing something over here that's noisy there. Yeah. Încerci să-i predai ceva aici, să-i captezi atenția și dacă lângă se întâmplă ceva, cineva se joacă, bate în ceva, imediat e distras și cu urechea acolo. They respond better to verbal praise than to a pat on the back or a sticker in their workbook. Răspund mult mai bine dacă vrei să le dai apreciere, dacă îi spui o apreciere verbală decât dacă îl bați pe umăr sau dacă îi pui un sticker în caiet, îi trebuie să-i spui ce bine ai făcut, bravo. Next slide. So they do really well when you read to them. Ei se descurcă foarte bine atunci când tu le citești lor. Somehow there's the process where the information goes into their brain through their ears. E un proces interesant cum informația merge în creierul lor prin urechi, nu prin ochi ca la ceilalți. And I already mentioned that they love to memorize. Și am spus deja că le place să memoreze. So they love plays and poetry and anything where they hear it and then can give it back to you. Le place poezia, teatru, tot felul de reguli, scriptura, spune acolo, ceva ce ei pot să asimileze prin auz și după aceea să reproducă. So give them the audiobook versus the actual book to read. Și de-aia e bine câteodată să le dai cartea audio înregistrată decât să-i dai cartea să o citească. Următorul slide. So they struggle with, as you can guess, reading. Așa că, după cum ați ghicit deja, au dificultăți când vine vorba de citire. They learn to read, but they actually don't absorb the information by just looking at the words. Ei învață să citească, dar nu absorb informația doar pentru că o citesc. Trebuie să devină auditiv ca să poată să o absorbe. They struggle with creative writing. Și au probleme cu compunere creativă. Or correcting something that they've written and you've had to say, no, do this differently. Sau să corecteze ceva, de exemplu, dacă au făcut o compunere și tu îi spui schimbă un pic, fă diferit, e greu să facă chestia asta. They're not good at test taking because they can't sort out visual information fast enough. Nu prea sunt buni la testări pentru că nu pot sorta informația vizuală, așa cum le este prezentată în test, foarte rapid, ca și ceilalți. Our son is an auditory learner. Băiețelul nostru, sau acum e mare, nu e băiețel, fiul nostru, este un astfel de persoană care învață auditiv. I didn't know that until halfway through his school years. N-am știut acest lucru decât după ce au trecut jumătate din anii în care trebuia să-l învăț. I was fortunate that I started with an audio phonics program with him. Am fost binecuvântată să încep să fac cu el un curs de fonetică. Yeah. It was on cassette tapes, and I would let him listen to it over and over and over again. Am folosit niște casete, cum ar fi astăzi CD-uri sau MP3-uri, și îl lăsam să le asculte din nou și din nou. So I had to sit beside him, and we had to read together all the time. Așa că a necesitat să stau mult lângă el și să citim împreună tot timpul. Trebuia să-i citesc. What actually triggered my realizing his auditory preference was we were doing a language arts program where you had to read a story and then answer questions. Cum am realizat că el este auditiv? E că am dat ceva test la limbă și trebuia să citești o poveste, o întâmplare și după aceea să răspunzi la niște întrebări. So I gave him a book and said, read this and answer the questions. Și i-am dat o carte și am zis, citești asta și răspunde la întrebări.
And I looked at his answers, and he got 2 right out of 10. Și m-am uitat la răspunsurile lui și a răspuns la 2 corect din 10. So then I read the story out loud to him. Așa că după aia am citit povestea eu. And then I asked him questions. Și apoi am pus aceleași întrebări. And he got them all right. Și a răspuns la toate corect. There's an example of an obviously auditory child. Asta este un exemplu de un copil care este în mod evident auditiv. So in high school, I read textbooks to him. Așa că în liceu îi citeam manuale. Because he couldn't read them himself and gain the information. Pentru că dacă le citea singur, nu asimila la fel informații. I think I learned a lot more than he did. Cred că eu am învățat mai mult la liceu. So our son now is an adult. Așa că fiul nostru acum este adult. And he lives in a world that caters to auditory people now. Și trebuie să funcționeze într-o lume care este construită în special pentru cei care sunt vizuali. What do young people do now? Ce fac tinerii acum? They watch YouTube. Se uită la YouTube. Right? Da? It's auditory and visual, but he gains all of that auditory. He loves history. Acolo ai atât vizual cât și auditiv. Și poate să uite la... El iubește foarte mult istoria. If he has to read information like on the computer, he reads it out loud to himself. Dacă trebuie să citească informații, de exemplu, de pe calculator, și o citește singur cu voce tare, ca să o audă. So he has taught himself how to learn in his learning style. Așa că s-a învățat singur cum trebuie el să învețe în stilul lui de învățare auditiv. So next slide. So now we get to the kinesthetic tactile learners. Acum discutăm despre modelul kinestetic sau tactil, cei care au stil de învățare. And I would say this is 95% of all boys under 6. Și asta cred că e 95% din toți băieții până la vârsta de 6 ani. It shows up very early. Se vede foarte devreme la unii băieți. What do babies do? What do babies do? Ce fac bebelușii? They interact with their world by touch. Interacționează cu lumea lor prin atingere. But not all of us stay kinesthetic. Dar nu toți rămânem modelul ăsta kinestetic. As we get older, we sort of move into our learning style. Cu cât ne maturizăm, fiecare dintre noi ne canalizăm cumva pe un anumit stil de învățare. But you will know the kinesthetic kids because they never, ever are still. Da. O să recunoști acest stil de copil pentru că nu stă niciodată liniștit. Tot timpul se mișcă. Sometimes the label hyperactive is thrown on them. Câteodată li se pune un diagnostic de hiperactiv sau ADHD. They're the kids that have to touch absolutely everything. Ei trebuie să atingă tot ca să poată să... They're going for a walk and their hand is on the wall. Dacă se duc la o plimbare, ei sunt mâna pe perete. They pick up things and hit them with sticks. Iau un băț și lovește în lucruri pe drum. When they talk, they use a lot of gestures. Mind you, some cultures are like that. A lot of gestures and facial expressions. Când vorbesc, fac foarte multe gesturi și foarte multe expresii faciale, sunt foarte exuberanți. And they prefer to be playing, running, jumping, climbing, you name it. Și preferă, dacă le dai de ales, să fugă, să sară, să cațere, să mergă prin pădure. They're very coordinated when it comes to sports and balance. Sunt foarte buni la a avea echilibru, a se coordona când e vorba de sporturi. A lot of sports have the kinesthetic kids in them. Da, o grămadă de sporturi sunt dominate, să zicem așa, de copii kinestetici. They're really good at taking things apart and putting them back together. Se descurcă foarte bine la desface lucrurile, dar și la le asambla înapoi. I had a brother like that. I actually had 2 brothers like that. 2 dintre frații mei erau stilul ăsta. They're twins. Sunt gemeni. One's left-handed, which you weren't allowed to be in those days. Unul dintre ei era stângaci și nu era voie să fii stângaci pe vremea. One was an electrician and the other one was an airplane mechanic. Airplane mechanic. Unul este electrician și celălalt este mecanic de avioane. And they started very young with taking things apart. Și de mici au început să desfacă chestiile și să le studieze. Next slide. Următorul slide. They do really well if you can give them things to do, opportunities in every possible way to do and feel.
Se descurcă foarte bine dacă le dai chestii de făcut. În orice domeniu sau subiect pe care îl studiază să fie o parte practică. When learning to read, they like to have a finger on the words to follow them along. Dacă citesc, ei trebuie să atingă cartea și să urmărească cu degetul ce citesc, să fie cu... They love construction and Lego. Le plac să construiască și Lego și... Most boys play Lego, but some of them are extremely good at it, and those are usually your kinesthetic. La toți băieții, în general, le place Lego, dar sunt unii care excelează și pun multă pasiune în chestia asta. So, they do better with, as you can guess, anything where they can move and touch. Deci, după cum v-ați așteptat, se descurcă acolo unde se pot mișca, pot atinge, exact activitatea. When you're teaching letters, draw them in the air. Atunci când înveți literele, trebuie să le desenezi în aer, să le facă cu deget. Cut them out of sandpaper and let them feel them. Tai-ele din diverse fișe, foi și lasă-le să le atingă, să le simtă. Draw in the sand. Desenați literele în nisip. Faceți-le cu pietre, diverse. Build the letters with clay or Play-Doh. Faceți din plastelină literele sau... Yeah. These guys learn amazingly if you can go on a field trip. Ei asimilează foarte mult dacă îmi faceți excursii, dacă iasă în natură. Especially interactive science museums. Mai ales dacă mergeți la muzee de științe interactive, unde pot să interacționeze cu lucrurile care sunt expuse. When teaching math, use concretes like blocks or sticks or what have I got here? Chips, play money. Atunci când faceți matematică, folosiți manipulative, da? Cubulețele astea de 1, de 10, 100, 1000, monede, chestii concrete pe care ei pot să le atingă. We used a math curriculum that used blocks. Matthew C. Yeah, he knows. Nu știu dacă știți manipulativele de la Matthew C. Cumperi un set din ăsta și e un cub de 1000 de cubulețe mare și după aia ai doar o linie care are 100, adică un pătrat, după aia o singură linie care are 10 și un singur cubuleț de 1. Și învață să lucreze cu ele și ai multe alte chestii vizuale care la matematică ajută mult. Explain a bit about Matthew C. Yeah, okay. I learned algebra. I understood algebra with Matthew C. Am ajuns și eu să înțeleg în sfârșit algebra. N-am înțeles-o niciodată până atunci. Când am cumpărat Matthew C. pentru copii, în sfârșit o înțeles și ea algebra. So, the key is a lot of variety and a lot of hands-on. Ideea de bază cu acest stil de învățare este multă varietate, multe activități, în special cu să poată să atingă, hands-on, da? Care să interacționeze direct. Next slide. Următorul slide. So the kinesthetic learners struggle, as you can imagine, with concentrating on schoolwork. Și după cum vă așteptați, ei au dificultăți de a se concentra pe materia de școală care tu trebuie să o predai din manual. They don't do so well with worksheets and reading the information. Nu le place cititul, fișe și alte chestii de genul ăsta. Yeah, doing research-related things, they're more concrete, so the abstract is hard on them. Ei sunt mult mai inclinați către lucrurile și informația concretă și termenii abstracți sunt mai greu de înțeles și de prins pentru ei. They have difficulty completing long-term projects. They're very short attention span. Au dificultăți în a împlini proiecte care necesită o concentrare și o perseverență pe termen lung. Au un timp de concentrare destul de redus. I'm a kinesthetic learner. Eu sunt un astfel de stil kinestetic. I struggled in school until I was in high school. Am avut probleme în timpul școlii până am ajuns la liceu. When I couldn't be moving physically, I would disappear into my head. Dacă nu mă lăsau să mă mișc fizic, mă duceam în mintea mea și mă mișcam pe acolo. I couldn't read till I was in grade 3. N-am putut să citesc până nu am ajuns în clasa a 3-a. I would sit in class and stare up or out the window. Ori stăteam în clasă și mă uitam pe tavan sau pe geam. They thought I was retarded. Ori crezut că eram retardată. Until I had a teacher who actually paid attention to me. Până am avut o profesoară care
au început să fie atentă la mine și la stilul meu de învățare. First thing she did is she asked my mom if they had ever had my eyes tested. Primul lucru care l-au făcut, au întrebat pe mama mea dacă mi-au făcut vreodată un test cu ochii, dacă pot să citesc. I can't see much without my glasses. Fără ochelari eu nu prea văd. But I didn't actually do well in school until I had a purpose. Dar eu nu prea m-am descurcat la școală până n-am început să am un scop pentru care să învăț. I wanted to be a nurse. Am vrut să devin asistentă. You can't be a nurse without biology and chemistry. Și nu poți să ajungi asistentă dacă nu știi biologie și chimie. So I went from marks here to marks here in 1 year. Așa că am trecut de la note de aici, abia trecând, la note foarte bune într-un singur an. Delight-directed learning. That's what we call it, delight-directed learning. I understand. Învățământ direcționat de plăcere. S-a găsit ceva ce îmi place și atunci am avut pasiune și am putut să învăț. I'm an old lady. Acum eu sunt o doamnă în vârstă. I still like climbing mountains and trees and running upstairs. Încă îmi place să mă duc pe munți, să mă casă în copaci și să urc scări. I'm the fun grandma. Eu sunt bunica aia de trinchiți de gașcă cu care te distrezi. Okay, next slide. Okay, următorul slide. So once you know what you are and can figure out what your children are, now you have to put this together and try and do homeschooling with variety. Odată ce realizezi cine ești tu, care e stilul tău și care e stilul copiilor tăi, trebuie să pui lucrurile astea împreună și să-ți dai seama cum poți face homeschooling sau educația acasă, ținând cont de varietatea asta de stil. I didn't know this when I was homeschooling my children. Eu n-am știut aceste lucruri atunci când am început să fac educația acasă cu copiii mei. So I wanted to do all those art projects and science experiments and make things and build things. Așa că eu vreau să facem tot felul de chestii artistice, explozii, experimente, să construim lucruri. And my daughter said, I just want to read it. Eu vreau să citesc despre asta. And my son just wanted to play. Și fiul meu vrea doar să se joace. Yeah, he was little. But we had to learn how to work together. Și trebuie să învățăm cum să lucrăm împreună, având stilurile astea diferite. Just because you have a learning style that you prefer, doar pentru că tu ai un stil de învățare pe care tu ca părinte îl preferi, you can work on learning through the other ways. Asta, totuși tu poți învăța cum să înveți și cum să predai folosind celelalte stiluri. So if you have a not so preferred way of learning, try and get your child to do their favorite subject in that way. If the child loves mathematics, but is an auditory learner, give them it in paper so that they have to learn how to work in a different learning style. Okay, I understand. Yeah. Să zicem că are o materie care el o iubește, îi place mult, de exemplu matematica, dar el e stilul auditiv. Atunci dă-i să învețe vizual materia, pentru că oricum îl atrage, îi place materia în sine și introduc stilul de învățare diferit la o materie care deja îi place. Nu introduc un stil nou pe o materie care oricum e grea pentru el. Just like I made my visual daughter do some of the projects. De exemplu, cum am făcut eu pe fiica mea, care e vizuală, să facă anumite proiecte ce țin de kinestetic. Because as you grow older, you can learn in different ways. Pentru că cu cât te maturizezi, înveți să asimilezi informații în diverse stiluri, nu doar în cel preferat. Just like this kinesthetic person loves to read. De exemplu, eu, deși sunt o persoană kinestetică, acum iubesc să citesc. But don't let me have to write an essay about it. Pardon? Don't make me write an essay about the story. Dar să nu-mi cer să scriu un eseu despre ce am citit, care e prea mult deja. Like I said, the three of us were different learning styles. I don't know what he is. He's probably visual, if anything else. Deci eu și cu cei doi copii avem stiluri diferite. Soțul întâlnit nu știm ce stil are. Ce mai posibil să fie vizual. So when we learned together, we would use all three. Așa că atunci când trebuia să învățăm ceva împreună, foloseam toate trei stilurile ca fiecare să primească informația și într-un fel preferat de el. So memorizing scripture. De exemplu, memoram scriptura. My son had no problem. He could do it like that.
Fiul meu putea imediat, îi venea ușor. I had to do the actions. Eu trebuia să fac semnele pentru versetul ăla. And my daughter just had to read it. Și fiica mea doar citea textul. But I made them do the actions. Dar eu o forțam să facă și semnele, să și spună tare și să și citim. So we all learned in all three styles. Așa că fiecare trebuia să învețe în toate trei stiluri. Is there anything on there? That's what I did the scripture. There's a lot of things that you can learn in that multi-way. Există multe subiecte pe care le poți învăța în acest mod, folosind mai multe stiluri de învățare. Like my math facts. Math facts. Math, like arithmetic, multiplication facts. Okay. Yeah. Fracțiuni. Operațiuni la matematică, aritmetică. Yeah. So there's a point after you've taught the mathematics where they actually have to know it. Vine un moment după ce ai predat matematică în care ei pur și simplu trebuie să o știe. Unless you want your child dependent on a calculator. Dacă nu vrei ca copilul tău să depindă tot timpul de un calculator. This world, you've got the calculator in your pocket all the time. În lumea noastră acum ai tot timpul pe telefon un calculator disponibil. But there are times when you need it. Dar sunt momente în care tu ai nevoie să poți să socotești în mintea ta. So the multiplication facts are one thing that everybody should memorize when they are about 8 or 9. Așa că tabla mulțirii, de exemplu, trebuie toată lumea să o memoreze, să o învețe undeva pe la 8-9 ani. Use the learning styles to memorize it. Și învățați diferite aceste stiluri de învățare pentru a-i ajuta să o memoreze. My son learned it by listening to it and repeating it over and over and over again. Fiul meu a învățat auzind-o și repetând-o din nou și din nou și din nou, pentru că era auditiv. My daughter just looked at the chart. Fiica mea doar se uita la table și așa le învăța. She had to have all the facts memorized and recite them to Daddy before she got the week off in spring break. Trebuia să le memoreze și să le recite la tati înainte să-și primească o vacanță în tabără în vară de o săptămână. 2 years later, my son had to recite them all to Daddy, and he got a Lego set. Fiul meu, după 2 ani, a trebuit și el să îi le recite lui tati și primea un Lego pentru chestia asta. We put it on a high shelf while he was learning it, so he had motivation. L-am pus undeva pe un raft mai înalt să-l vadă, să aibă motivație să învețe, să știe că îl primește. So this is how you use those. If you know the learning style, you can use them to motivate your children because they find certain ways of learning easier. Și dacă știi stilul de învățare a copilului tău, poți să-l folosești ca o sursă de motivare, de a-l ajuta, pentru că el găsește anumite stiluri mai ușoare de a asimila informația. You have anything else to add here? I'm getting towards the end of my talk. I'm not sure I've used enough time. Where did my timer go? He disappeared. Oti, cum stăm cu timpul? Oh, okay. I'm 23 minutes. 23 on one side. 7 minutes. 7 minutes. Oh, that makes more sense. Okay, last slide. Oh, you have fun. Okay, so yeah, have fun. So, like I mentioned, you can take your learning style, your child's learning style, the other child, and the other child. Imagine having 13 kids. Imaginați-vă, deci poți să iei fiecare stil de învățare a fiecărui copil, dar imaginați-vă dacă ai avea 13 copii. My daughter's best friend just had baby number 13. Cea mai bună prietenă a fiicei mele tocmai a avut al 13-lea copil, bebelușă. And all of them are homeschooled. Și face homeschooling cu toți 13. The oldest is 21. Cel mai în vârstă are 21. So she doesn't have to homeschool the last two. Deci eu din doi o scăpat, face homeschooling cu ei. Yeah, but she sorts her children by learning styles and then tries to incorporate that into her teaching. Își selectează, sortează, nu-mi place ca și cuvântul la copii, sortăm copii. Yeah. Își împarte copiii pe grupuri ținând cont de stilul de învățare și incorporează chestia asta cu stilul pe subiecte pe care le vorbește. She teaches 3 class groups. Are 3 grupe, 3 clase, deja are școală. Littles, middles, and bigs. Littles, middles, and bigs. Mici, mijlocii și mari.
And the bigs do self-education quite a bit. Și cei mari deja sunt autodidacți destul de mult. And they help with the littles. Și mai și ajută la predat la cei mai mici. So once your children are past that childhood stage and are getting into the middle grades and higher, they can learn in different ways. Odată ce copiii depășesc perioada asta de început de învățare și ajung în partea de mijloc sau cea de sus, trebuie ca ei să învețe și în alte feluri. Pot să învețe și în celelalte stiluri, nu doar în cel preferat. As we mentioned earlier this morning, our son had some learning difficulties. Cum am menționat și azi dimineață, fiul nostru are dificultăți de învățare. He is an extreme audio learner. El este un tip de învățare auditiv extrem, la pol. Most people can learn always, all three. Majoritatea oamenilor pot să absorbe informații în toate cele trei tipuri. It's good to know this information so that you can cater your learning to get your child to absorb the information well. E bine să știi acest lucru ca să te asiguri că cumva îl customizezi, îl particularizezi pe stilul lui de învățare, în așa fel încât el să poată să absorbe informația bine. If you're interested in this subject, I only told you the three main learning styles. There are many other variations of this talk on the internet. If you're curious, do some research. There's some really interesting research on how people learn. Eu v-am vorbit doar despre trei cele mai mari și importante stiluri, dar există foarte multă variație și multe combinații. Dacă vă interesează subiectul ăsta, căutați pe internet. Sunt multe studii făcute pe tema asta, felul în care noi învățăm. Have fun. Distrați-vă cu lucrul ăsta. We talked earlier about home education being about teaching our children how to learn. Am vorbit înainte că educația acasă este despre cum să învățăm pe copiii noștri să învețe. This isn't about putting children into boxes where they're classified. Ideea nu e să clasificăm copiii, băgăm în dosare, cu șină și clasificăm. It's about us understanding ourselves and how we learn. Este despre cum să ne înțelegem noi pe noi înșine și stilul nostru de învățare. And our children understanding how they learn. Și să ne cunoaștem copiii și să înțelegem stilul lor de învățare. So I want to thank my wife Bev for teaching our children how they learn themselves. Și vreau să-i mulțumesc public acum soției mele că i-a învățat pe copiii noștri cum să învețe singuri. Bev was a success in teaching. Asta a fost un succes în educația noastră. Soția noastră a făcut lucrul ăsta cu succes. Because she taught our children about themselves, how they learn. Pentru că ea i-a învățat pe copii despre ei înșiși, care e stilul lor de învățare. So it's not just a theory. Nu e doar o teorie. It's understanding how we work, how we're fearfully and wonderfully made. Este despre a înțelege modul ăsta minunat și misterios în care Dumnezeu ne-a creat pe fiecare unic. We can have a lot of fun. Și ne putem distra și bucura mult cu învățatul.